Într-o dimineață răcoroasă de primăvară, când primele raze ating frunzele ude, se aude un cântec limpede, melodios, care pare că dă tonul zilei. Este Mierla, Turdus merula, una dintre cele mai cunoscute păsări ale Europei, dar și una dintre cele mai complexe. Cântă în zori, în parcuri, în păduri și în grădinile noastre. E atât de prezentă, încât aproape că o trecem cu vederea. Dar viața ei discretă, plină de inteligență și adaptare, ascunde o lume întreagă. Originar, Mierla era o pasăre de pădure. Își găsea adăpost în desișuri umede, la margini de pădure, în tufișuri de alun și carpe. Însă, odată cu urbanizarea Europei, a făcut un pas remarcabil în evoluția ei recentă. A învățat să trăiască printre oameni. Astăzi, Mierla poate fi văzută peste tot, în păduri de fag din Carpați, pe malul apelor, în parcurile Bucureștiului, în grădinile din Transilvania sau chiar pe litoralul Mării Negre, la Agigea, unde cercetătorii români i-au studiat penajul pentru a detecta urme de metale grele. Mierla a devenit o veritabilă locuitoare a lumii moderne. În zone urbane, densitatea ei poate fi de câteva ori mai mare decât în habitatele naturale. E una dintre cele mai reușite adaptări ornitologice la mediul uman. Se mulțumește cu puțin, un tufiș dens, o zonă de gazon umed și câteva fructe rămase pe ramuri. Privită rapid, pare o pasăre banală, dar privită atent, fiecare detaliu trădează o poveste evolutivă rafinată. Masculul adult, negru ca pana corbului, dar cu reflexe albăstrui în lumina soarelui, are un cioc portocaliu intens, aproape incandescent, și un inel galben strălucitor în jurul ochilor. Acesta este semnătura mierlei masculine, semnalul că e sănătos, dominant, gata de împerechere. Femela, în schimb, e de un brun cald, ușor marmorat, un penaj mai modest, perfect pentru camuflaj printre frunze și ramuri, o strategie de protecție pentru perioadele când stă în cuib. Juvenilii seamănă cu femela, dar penajul lor este pestriț cu pete maronii deschise. Ciocul e închis la culoare, iar inelul ocular aproape inexistent. De-abia în al doilea an de viață, masculii capătă negrul lucios și ciocul portocaliu, simbolul maturității. O particularitate interesantă observată de ornitologii din România este penajul mierlelor urbane conține urme de plumb, zinc sau cadmiu, absorbite din praful orașului, un semn discret al conviețuirii cu lumea noastră industrială. Cântul mierlei este o capodoperă a naturii. Fiecare tril e fluid, curat, cu tonuri de flaut și, spre deosebire de alte păsări, fiecare mascul are un dialect propriu, o combinație unică de note pe care o repetă zilnic. În pădure, cântecul este domol, amplu, pentru a se răspândi printre frunze. În oraș însă se schimbă. Studiile au arătat că mierlele urbane cântă mai devreme, mai tare și pe frecvențe mai înalte pentru a depăși zgomotul traficului, o adaptare remarcabilă în doar câteva decenii. Cântecul a evoluat ca răspuns la poluarea sonoră. Mierla este o pasăre diurnă. Ziua petrece scormonind printre frunze, ascultând pământul. Cercetătorii cred că își localizează viermii nu cu vederea, ci cu auzul, distinge vibrațiile mișcării lor sub stratul de sol.
Într-un experiment filmat cu camere sensibile la sunet, s-a observat cum mierla întoarce capul lateral, ascultă și lovește exact acolo unde se află viermele. Teritorială și prudentă, apără fiecare palmă de pământ pe care o consideră a ei. Masculii se înfruntă nu doar prin cântec, ci și prin poziții amenințătoare, cu aripile deschise și coada ridicată. De multe ori, confruntarea se oprește înainte de contact, pentru a evita rănirea. Primăvara și vara, dieta e compusă mai ales din nevertebrate, râme, larve, gândaci și melci. Toamna și iarna se orientează spre fructe de pădure, afine, măceșe, porumbele și păducel. În grădinile orașelor mănâncă cireșe și mere căzute. Mierlele urbane au învățat să caute hrană în locuri neobișnuite, în ghivece, printre frunzele ornamentale, pe peluzele dintre blocuri și, deși uneori gustă din firmiturile oamenilor, preferă în continuare hrana naturală. Un detaliu curios: în zilele ploioase, când solul e moale, rata de prindere a râmelor crește de peste 3 ori, iar după ploaie se hrănesc cu intensitate, adesea la doar câțiva metri de oameni, fără teamă. Mierla este o specie monogamă social, o pereche stabilă pentru un sezon, uneori pentru mai mulți. Sezonul de reproducere începe devreme, uneori chiar în martie. Femela construiește un cuib de formă perfect circulară, cu pereți din iarbă, mușchi și mâl, pe care îl netezește cu ciocul. Cuibul este amplasat între ramuri, în gardurile vii sau chiar pe grinzi de balcon. Pune de obicei 3 până la 5 ouă de culoare verde albăstruie cu pete roșcate. Incubarea durează aproximativ 2 săptămâni, iar în acest timp masculul o hrănește. După eclozare, ambii părinți participă la hrănirea puiilor. Fiecare aduce peste 100 de insecte pe zi, într-un ritm aproape neîntrerupt. Puii părăsesc cuibul la 13-15 zile, dar rămân dependenți încă o săptămână. Într-un an, mierla poate crește 2 sau chiar 3 rânduri de pui. Studiile arată că în mediul urban rata de succes a cuiburilor scade. Motivul? Prădători, zgomot, pisici domestice și perturbări urbane. Un experiment realizat în Ungaria arată că aproape o treime dintre cuiburi sunt abandonate înainte de eclozare. Speranța de viață a unei mierle în libertate este de aproximativ 2 până la 4 ani, dar recordul documentat este impresionant. O mierlă inelată în Cehia a fost recapturată după 21 de ani și 10 luni. Dușmanii naturali variază de la uliul păsărar la pisica domestică, nevăstuica, șarpele de casă. Însă, cea mai mare amenințare, de departe rămâne tot omul. Traficul, geamurile reflectorizante și pesticidele. În mediul urban, sute de mii de mierle mor anual în coleziuni cu ferestrele. Pe lângă prădători, iernile grele reprezintă un test dur. Multe mierle nu supraviețuiesc primului an, dar cele care reușesc se adaptează uimitor și pot atinge chiar vârsta de 10 ani în condiții favorabile. Cercetările recente arată că mierlele urbane dezvoltă un comportament aproape individualizat. Unele devin specialiste în hrănirea de pe trotuare, altele în scormonirea solului umed,
iar altele, mai îndrăznețe, își fac coiburi în jardiniere sau ghivece suspendate. O altă descoperire fascinantă, ritmul cicardian al mierlelor din orașe este deviat cu aproape o oră înaintea celor din pădure. Ele se trezesc mai devreme și se culcă mai târziu din cauza iluminatului artificial. În mod ironic, cântul lor de dimineață, pe care oamenii îl consideră poetic, este de fapt un răspuns biologic la poluarea luminoasă. Pe măsură ce lumina scade, iar zgomotul orașului se stinge, o singură voce se mai aude, e mierla. Pe o ramură înaltă își cântă cântecul de seară, același de mii de ani, dar acum în mijlocul lumii noastre moderne. Simbol al adaptării, al echilibrului între natură și civilizație, mierla trăiește alături de noi fără să ceară nimic. Doar un petec de verdeață, o băltoacă după ploaie, un colț de liniște. Acolo, între frunze, își duce viața una dintre cele mai frumoase și rezistente păsări din România. Mierla, vocea care ne aduce aminte că natura încă respiră chiar și în mijlocul orașului.